Hello guys, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vom face ceva mai ciudat. Vom reacționa la TikTok-uri. Să vedem și pe aplicația asta cu multe chestii. Hai să începem. Asta tot cât mai mult. Bote groșu și drăguță tăgădăm păș, păș, tăgădăm păș, păș. Pe drum merg o gravidece, amenci spara, a pista fervi, anunce. Inima mea, spune-mi ce să-ți dau, tot ce vrei îți iau, dragostea mea. Wow, numele tău misiune. Treză la Mac. Alesia, animatoare. Carina, Sara, balerină. Adelina, polițistă. Aviotare. Aviatoare. Mami, mamețești. Mamă, cum s-aude gaci. Ridică mâinile să nu trag în ea. Fă, nu te feri. Mami, Ești la bubu dacă te joci Roblox, frate. Familia Roblox, îi știu pe mulți, îi cunosc. Ești la bubu dacă te joci Roblox. Fă cu mami, ciorbă de orez. Fă cu mami, ciorbă de orez. Vezi mai frate, dacă mă mai vezi. Vezi mai frate, dacă mă mai vezi. Orezul e viața mea. Să nu râzi de ciorba mea. Orezul e viața mea. Să nu râzi de ciorba mea. Fă cu mami, ciorbă de orez. Fă cu mami, ciorbă de orez. Vezi mai frate, dacă mă mai vezi. Vezi mai frate, dacă mă mai vezi. Orezul e... De Crăciun. asta este o păpușă, am găsit-o după ușă. Nu știu cine a pus-o acolo, hai fratele meu zi solo. Povestea băiatului care nu vede, dar vede lumea altfel. Și dacă râzi cu mine, prietene, mă vezi și tu. Ilie care nu vede. Asta este o păpușă, am găsit-o după ușă. Stai la voi. Cum ar fi să apară acum așa, să apară pe televizor desene cu Ilie care nu vede? Nu știu cine a pus-o acolo, hai fratele meu zi solo. Ia hai mă să vedem ce brain rot împică, ia, hai. Ia să vedem. Chetu, pat, chepat, bun, nubini, nu vreau nubini, nu, fără nubini, mai hotspot, pot. Bă, cucaracea e bun pentru mine, ia. Ca ce aia mă, vampirii, ciozi, nu ai vampira, capucina, watermelon drilly, nu vreau, nu, dragon sau strawberry, dă-mi un strawberry. Los Positos, nu, dă-mă ceva bun și... Nu-i bun, mă! Dă. Carpoful, nu. Lucky Block nu vreau, nu. Primos, la Vaca Saturno, nu. Dă-mă ceva bun. Ia. Oh my fucking god, nu cred, du-te bă de aici, o pică strawberry. Ia hai mă. Asta e un prelungitor. În el un încărcător. Ca să-mi încarc telefonul, folosesc prelungitorul. Asta e un prelungitor. În el un... Of, la mână pe server scrieți în comentarii. Dacă vă apar chestii de astea, nu dați trade-uri cu ei. Pentru că ăștia, dacă nu să intrați pe serverul vostru, adică nici voi să nu li dați schem. Băiatul ăsta
eu îl cunosc. Nu vă duceți la el pe server să dați trade, că el, mai întâi el e primul, știu pe el. Nu faceți greșeala să găsiți oameni. Am mai făcut și eu așa. Am găsit oameni TikTok, pe Instagram, care ziceau că vor să facă trade. Și am scris în comentarii și eu zis să intru eu pe serverul lor. Și am intrat și aveam un Esoxecola de diamant. Și el avea un dragon de ăla, ca Neloli. Și i-am zis dacă facem trade. Și el a zis că da. Am intrat pe server la el. O zis că el vrea să dau eu primul. Și el m-a lăsat că era serverul și dacă te îndoream un Caneloli. Și băiatul ăsta, după ce mi-a luat Esoxecola diamant, mi-a dat bani. Deci m-a lăsat mai întâi, păcat că n-am filmat, m-a lăsat mai întâi să intru la el în bază self-uri și după mi-a dat bani. Maria Brazilianca, uite cum dansează fata, văd mămăligă crudă, la cei care purta șiudă, Maria Brazilianca, uite cum dansează fata, văd mămăligă crudă, Hai, iubire, scoală-te că întârziem. Bă, e Irina. Mamă, nu se spawnează nimica bun. Mă duc să mă joc Plante versus Brainrots. Bă, ce? Mamă, ce prost e jocul ăsta, până și Plante versus Brainrots e mai bun. Mă, ce what? Cum? Bă, frate, bă, îmi pică numai Brainrots proști. În Plante versus Brainrots îmi dădea Brainrots mult mai buni. Dragon. Ce? Bă, ești nebun? Ia stai, mă, așa. Jandele intră pe server că face semi-scandal. Sami, deci fii atent, dacă video-ul ăsta strânge mai mulți subscriberi decât like-uri, tu câștigi. Dar dacă strânge mai multe like-uri, Jandel câștigă. Dați subscribe. Să fă foame și tati. Da, tati meu. Da, tati meu. Să fă Frații mei sunt cartofi cu ulei, făcuți la tigaie, îi mănânc și-n baie. Mâncarea mea preferată, mănânc și cartofi. Băi, deci când mi se întâmplă chestia asta, țip așa de tare. Probabil te întrebi și tu cum am ajuns așa. Și eu. Încercam doar să mănânc normal, ca un adult responsabil. Dar ketchup-ul a ales violența. Asta înseamnă război, iar eu am arma perfectă. Nu mai pot. Veni și chestii de astea. Alb, imaculat, s-a dus tot ketchup-ul. Sunt nevăzător, nu cercetez pe această platformă, dar în acest moment îmi cer scuze la toți, am nevoie de ajutorul vostru, că celor care vreți să mă ajutați. Îmi doresc din tot sufletul meu să-mi fac baie. Eu de 18 ani mi-am dorit să am o baie unde să fac un duș și să fac ce am nevoie. Acum, frații mei, am nevoie de ajutorul tuturor. Am nevoie de 2000 de euro pentru a putea face această baie. Vă mulțumesc mult celor care vreți să mă ajutați. Aveți Revolutul la mine în biografie sau când intru live puteți să-mi oferiți când sunt în timpul live. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru tot celor care vreți să mă ajutați ca să pot să-mi fac această baie și să am eu și familia mea. Vă mulțumesc din suflet și să vă dea Dumnezeu sănătate celor care și 50 de bani dacă mi se oferă pe Revolut. Mă ajută foarte mult să pot strânge suma de 2000 de euro. Vă mulțumesc din toată inima și aveți grijă de voi, să vă dea Dumnezeu sănătate și tot ce vă doriți. Sunt nevăzător, nu cercetez pe această platformă, dar în acest moment îmi cer scuze la toți, am nevoie de ajutorul vostru, că celor care vreți să mă ajutați. Îmi doresc din tot sufletul meu să-mi fac baie. Eu de 18 ani mi-am dorit să am o baie unde să fac un duș. Cum să joci Roblox pe două conturi în același timp? Primul lucru pe care trebuie să facem este să intrăm pe Google, scriem Roblox și descărcăm Roblox-ul de pe site-ul oficial. După aceea îl instalăm. După ce s-a descărcat Roblox-ul, trebuie să intrăm pe Google și să căutăm Process Explorer. Este o aplicație direct pe site-ul de la Microsoft. Dăm un pic mai jos și dăm download aici. Și după ce s-a descărcat, trebuie ca să extragem fișierele astea din zip. Le-am
extras. Iar acum vine partea cea mai importantă. Intrăm pe site-ul Roblox și ne logăm cu amândouă conturi. Eu deja sunt aici logat. Acum ne alegem jocul pe... Să fă foame și tati. Da, tati meu. Da, tati. Facem lista de cadouri pentru Crăciun! Asta este perioada mea favorită din an, deoarece în perioada 8-28 decembrie este Asta. Alo, te salut, norocel, ce faci? O, să trăiască domnul Hunter, o prietenul meu cel mai bun. Ce face domnul Hunter? Băi, te-am sunat că am o problemă. Asta e telecomandă. Îmi place că nu e sport. Asta e telecomandă. Îmi place că nu e sport. Are prea multe butoane. Zici că zici de telefoane. Are prea multe butoane. Zici că niște telefoane. Asta e telecomandă. Îmi place că nu e sport. Asta e telecomandă. Eu am Îmi place că nu e sport. Are prea multe butoane. Zici că zici de telefoane. Are prea multe butoane. Zici că niște telefoane. Asta e telecomandă. Nu-i de Îmi place că nu e sport. răsări. Asta e telecomandă. Am unde Îmi place că nu e sport. la loc. Are prea multe butoane. Zici că zici. Ține degetul pe ecran, da? Dacă ți spawnezi strawberry elefant, ce mă, serios? Da, dar stai. Dar înainte trebuie toată lumea să dea like și subscribe. Hai că de tot... Dacă vrei ca părul tău să ajungă de la asta la asta, stai până la final pentru că o să arăt rutina completă. După ce m-am spălat pe cap cu gama Keratin Slick de la Garnier, șampon... Mamă! Oh my god! Haide! Hai să iei! De sus! Ah, ia garamele și ele așa! What? Holy shit! Ce? Bro! Strawberry fucking elephant! Deci... Mamă! Da. Oh. Ce? Scaratus. Asta. Bine, acum vreau să fac... Am zis să fac backflip. Avem câmp de aur, foc... Asta este plăcinduță. Regulec. Când eram mai mic, îmi plăcea și mie să fiu karatist. Mănâncă iliuță. Asta este plăcintuță. O mănâncă iliuță. Este făcută de mamaia. Făcut cu brânză de oaia. Este făcută de mamaia. Cu brânză de oaia. Asta este plăcintuță. Cred că aici vom încheia acest episod. Ne vedem data viitoare. Vă pup. Dați acolo un like și un subscribe. Vă pup. Mulțumesc. Da, mă. Da. Este plăcintuță. O mănâncă iliuță.